Am stabilit deja în videoul anterior că liceul îți influențează opțiunile de facultate. Dar dacă încă ești indecis ce facultate să alegi, ar fi bine să te hotărăști înainte de a merge la facultate. Ca să poți alege o facultate, trebuie să parcurgi câteva opriri. Prima dintre ele este cariera. De obicei, părinții, prietenii și profesorii te vor influența spre o facultate sau alta. Însă ai grijă să nu pui căruța înaintea calului. După cum știi deja, este destul de dificil să îți alegi o carieră la 16-17 ani. De aceea ți-am pregătit ilustrația asta ca să te ajut să îți alegi cariera mai ușor. Tot ce trebuie să faci este să răspunzi la câteva întrebări, care mai apoi te vor conduce la diferite opțiuni. Așa că ia-ți 2 minute ca să răspunzi la aceste întrebări. Downloadează ilustrația, precum și alte resurse, sub butonul de subscribe. Ce trebuie să reții tu e că mai întâi trebuie să te hotărăști ce vrei să ajungi în viață și mai apoi să alegi modalitatea prin care să ajungi acolo. Odată aleasă cariera, a doua oprire este să înțelegi care îți sunt variantele. Mai exact, care sunt opțiunile de a ajunge la acea carieră? Pentru că facultatea s-ar putea să nu fie întotdeauna răspunsul corect. Dar hai să vedem împreună. Învățământul poate fi de tip universitate, adică facultate, masterat sau doctorat. Mai poate fi de tip postliceală, unde înveți o meserie, gen asistență medicală. Sau mai poate fi educație online, unde tu îți găsești singur certificările sau cursurile pe care vrei să le urmezi. Următorul aspect foarte important sunt banii pe care îi plătești. Dacă mergi la facultate sau postliceală, vei avea de ales între locuri la buget sau la taxă. La buget înseamnă că sunt gratis, iar la taxă vei avea de achitat o sumă pentru fiecare semestru. Următorul aspect important este finanțarea facultății. Este facultatea finanțată de către stat sau este una privată? Dacă este de stat, s-ar putea ca nivelul să fie unul mai bun. De obicei, facultățile private cam lasă de dorit. Următorul lucru pe care trebuie să îl alegi este frecvența cu care să mergi la cursuri. Ai de ales între a merge în fiecare zi sau la distanță, adică o dată pe semestru la examene sau în weekenduri. Ultimul lucru important este locația învățământului. Dacă alegi să mergi în străinătate, de obicei vei avea de ales între UK, Olanda, Franța sau America. Te poți folosi de resurse gen Edmundo pentru a primi indicații în privința aceasta. Dacă în schimb alegi să rămâi în țară, vei avea de ales între a merge la un centru universitar, cum ar fi București, Cluj, Iași sau Timișoara, sau să mergi în oricare dintre orașele mai mici, care sunt și ele centre universitare, dar mai mici, Suceava, Oradea, Târgu Mureș. Dacă deci te-ai decis ce vrei să faci și te-ai decis să rămâi în țară, a treia oprire este să înțelegi sistemul educațional din România. Eu personal aș fi avut nevoie de foaia asta când eram la liceu, dar când am primit diploma de licență, în dosarul cu șină pe ultima pagină, era această foaie care explică grafic sistemul educațional din România. Pe axa verticală avem anii de viață, iar pe orizontală avem etapele pe care le parcurgem. Primele 2 etape sunt grădinița și învățământul primar. Următoarea etapă este învățământul secundar inferior, adică învățământul gimnazial, școala generală. Următoarea etapă este liceul, adică învățământul secundar superior. Ca să poți să ajungi la o facultate, adică să obții o licență, mai apoi un master și doctorat, trebuie neapărat să faci un învățământ secundar superior, adică un liceu cu profil real, uman, științe, tehnic, militar, arte sau învățământ terțiar. Dacă ai absolvit o școală profesională, nu vei putea să dai la facultate. Dar hai să facem un pas înapoi. Linia aceasta se referă la perioada liceului. În funcție de ce liceu faci, accesul la facultate este restricționat sau nu. Dar un avantaj al școlii profesionale este reprezentat aici prin săgeata verticală, adică, odată terminată școala, elevul poate intra în piața muncii. Spre deosebire de cei care merg la licență, masterat sau doctorat, care ajung să câștige bani abia spre vârsta de 30 de ani. Așa că este bine să înțelegi toate avantajele și toate dezavantajele înainte ca să faci vreo alegere în viață. Ultimul pas pe care trebuie să îl mai faci acum este să îți alegi facultatea. Dacă ai ales o carieră, dacă ai ales opțiunile de a ajunge la ea și dacă ai ales sistemul educațional din România, ești în măsură acum să îți alegi o facultate. În final, sfatul meu ar fi:
Alege o facultate în așa fel încât să nu fii nici cel mai deștept și nici cel mai prost din încăpere. La finalul zilei, facultatea este de fapt doar unul dintre drumurile care poate duce la cariera ta și nu invers. Încearcă să nu faci din facultate destinația finală din viața ta. Tu, în schimb, învață despre cum funcționează lumea din jur, devii un expert într-o nișă și străduiește-te să te orientezi în viață. Pe acest canal, eu voi încerca să îți explic bucățică cu bucățică cum să te orientezi. Dar până atunci, tu ești Dorel care știe.